umilitor, mai ales pentru oamenii cu handicap, guvernul țării și cel care au fost și cel care e actual, efectiv să luptă împotriva oamenilor cu handicap. Am ajuns să ne taie pensiile, să ne taie indemnizațiile. De la 1 ianuarie, să știți că orice om cu handicap din România va plăti taxe și impozite ca un om sănătos. Asta a hotărât actualul guvern. Suntem foarte triști și supărați, dar eu știu că Dumnezeu la el nu-i poartă de grijă. Ne rugăm și pentru România, ne rugăm și pentru persoanele ăștia cu handicap din țara noastră. Eu, numărându-mă, să zic așa, printre ei, dar eu nu mă consider neapărat un om cu handicap. Eu sunt plin de bucurie că este cineva care mi-a salvat viața, care m-a mântuit și mi-a schimbat inima și acela este azi în adunare. Eu o să las la fratele Beni să vedeți și dumneavoastră un proiect, adică o clădire care se va construi în Deva. Gândul meu, care a fost urmă cu 3 ani când am văzut vederea aceasta, este ca la noi în județ să se construiască un centru pentru persoane cu handicap. Veți vedea o clădire, toate etajele alea vor fi umplute de tehnologie, vor lucra vreo 70 de terapeuți, va fi și o cantină pentru săraci și va fi și o biserică pentru nevăzători. Acolo eu cred că Domnul va da binecuvântare, o să vedem și ceva conturi, alea când auzit de conturi de cam zbibulim, așa să zicem așa, unul de revolut. Dacă simțiți cu noi și cu persoanele ăștia nevăzătoare, puteți fi și dumneavoastră o mână pentru un om cu handicap. Dumnezeu să binecuvânteze pe cel binevoitor. Amin? Să nu uităm că Domnul a fost binevoitor și nouă. Faptul că suntem astăzi aici, Hristos a scris întâlnare pentru fiecare dintre noi. Am să rog pe fratele Daniel să mă ajute. Vreau să ascultați o vedenie dată în 2022, după care voi vorbi din nou. E un șarpe uriaș, care e ridicat așa în coadă și el când s-a apropie de șarpe își deschide pântecul și îl înghite. Când iasă de acolo, e murdar tot. Ăla e un păcat care îl face și îl face destul de des. 1 la mână, 2. Am văzut din partea dreaptă unificatul, un câine ieșind din întuneric, cu o limbă galbenă și lingea ficatul. Aia înseamnă o boală, că lăsa bale pe ficatul lui. Atenție, e mare de tot pe cer oprire, că dacă nu firul vieții tale va fi curmat brusc. În primăria din Hunedoara, de-a lungul anilor de când Domnul m-a făcut varză de lucru, au rămas în picioare 3 lucrări, 3 vedenii. Toate 3 s-au împlinit datorită unui singur fapt. Că noi avem un Dumnezeu nu pe o piatră, nu pe o icoană, al nostru este viu. Și vorbește și astăzi. Amen. Să vorbească Domnul și în seara aceasta și să plecăm astăzi de aici cu mărturii frumoase, că și Domnul și-a făcut lucrarea. În primăria de Hunedoara, în timpul ăla până anul trecut, în toamnă, am avut și un pocăit, numele lui Florin Borosin, fost colonel de poliție, care acum este în pensie, cu el am mai și misionat pe aici prin Europa. El a fost consilier în primăria de Hunedoara și m-a sunat într-o zi și mi-a spus, asta era luna mai 2022, despre un viceprimar care a zis ce cuvinte grele în ziua aceea și spunea, frate Buiu, am tot întrebat prin primărie despre dumneata și am fost uimit să aflu că mulți oameni te cunosc și spuneau mulți din oamenii aceia despre dumneata că te știu ca omul lui Dumnezeu. Și asta mă rog că pentru cei din Crefel sau de unde ați venit, să spună toți despre dumneavoastră că sunteți oamenii lui Dumnezeu. Amin? Foarte important să fii lumină. Și spunea el, însă, ai și un dușman foarte înverșunat, nu te înghite nici pe tine, nu înghite nici pocăiții, viceprimarul, om cu teologie ortodoxă. Și zice, acum am ieșit din biroul lui foarte supărat, era cu un grup de oameni și îmi pune o întrebare. Și auzi întrebarea. Nu îl întreb pe puiul Orbu cine va fi următorul primar? Când am auzit, am început să și zic, așa auziți, da? Și zice, m-am supărat, l-am și mustrat. Ea rândeau toți acolo lângă el când au pus întrebarea asta, ca și cum parcă ai fi un vrăjitor. Și au crezut urât. El a pus-o într-o linie batjocoritoare. Zic, Florin, dă-i pace. Noi avem o singură datorie să ne rugăm pentru țară, să ne rugăm pentru ei, că
Hristos să mântuiască și pe ei. Că dacă l-ar fi cunoscut pe Domnul, n-ar fi făcut lucrul ăsta. Acum, Domnul să aibă milă și de sufletul lui. Însă, eu odată pe săptămână mă rog pentru țară și pentru cei din fruntea orașului nostru. Pe data de 26 iulie 2022, când mă rugam primar, viceprimar, mi s-a dat vedenia care dumneavoastră ați auzit-o. Hai să o repet puțin. Un șarpe uriaș care își deschidea pântecul, ăsta intra în pântec și ieșea murdar afară, din cap până în picioare, adică păcătuia. Un cap de mână scria pe cer oprire și am auzit o voce care a zis: dacă nu, zilele ți le tai brusc. Și am văzut și cum, din întuneric, un câine, o limbă galbenă, lingea ficatul. Întotdeauna în vedere, când apare ceva pe culoare galben, să știți că e pericol de moarte. Și eu am înregistrat vedenia și am trimis-o lui Florin. Florin mă sună imediat înapoi, el vine de la frații baptiști. Când au ascultat vedenia, zice: ce cu vedenia asta? E pentru viceprimar. Frate Puiu, te rog să nu mă pui să eu trimit. Că ăla așa, nu ne are la inimă și o să vorbească greu, urât și cu mine și cu despre dumneata. Zic: Florin, știi că era unul la poartă acolo când am vorbit cu Elisei. Și au zis: ăla și de se vor deschide ferestre în cer. Nu va fi așa. Ăsta nu va mai apuca să vadă viitorul primar. Domnul îl judecă. Te rog să trimiți vedenia. El nu și nu. La un moment dat îi zic: Florin, dacă nu-i trimiți vedenia, la judecată, Domnul îți va cere sângele lui din mâna ta. Când au auzit Florin, de când să plângă mama, mai bine să plângă. Ha? Da. Și eu trimis vedenia. Da, eu trimis vedenia, eu s-o speriat. Când au auzit că îl judecă Dumnezeu, o trimis imediat vedenia. Acum numărăm. Deci 26 iulie a fost dată vedenia. August, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. 5 luni. Pe 1 ianuarie 2023, toată pielea la bărbatul ăsta s-a îngălbenit. Mă sună Florin, șocat. El vedenia deja o dăduse și pe la alții prin primărie. A ajuns primăria să o audă tot orașul. Oameni de afaceri și absolut orice om din primărie a auzit că Dumnezeu pocăiților vorbește. Doamne, vorbește-ne și seara aceasta. Când pe 1 ianuarie o ajung la spital cu diagnosticul ciroză, vă dați seama, s-a cutremurat tot orașul. Sunau telefoane la fratele Puiu, zic: nu! Și Florin zice: nu pot să cred. Frate Puiu are ciroză. Păi zic: acum să vedem pe Domnul cum lucrează. Că Domnul e puternic și El nu se lasă batjocorit. Corect? Nu că m-am bucurat de ce s-a întâmplat, dar Dumnezeu e drept în toate. Să ne apere Domnul pe fiecare dintre noi, să nu ne apără noi. Că 100% ne apără Hristos. Amin? Și eu știu oameni cu ciroză, fratele Cristi, cu care a fost în urmă cu câteva săptămâni, un an, anul 2013, ficatul lui nu lucra deloc, timp de un an. Dar Hristos, la rugăciunea Sfinților, s-a atins de el și l-a vindecat. Mama mea, diagnosticată la vârsta de 50 de ani, cu ciroză, are astăzi 76 de ani și trăiește și astăzi. Căci Domnul e puternic și pe a Lui care cred îi vindecă. Însă, starea lui ăsta în fiecare zi se degrada. În luna aceea, ianuarie, chiar pe 27, când se împlineau 6 luni de la vedenie, eram cu Cristi și cu Florin Bolosi, veneam de la Bistrița, în mașină, și îi zic la Florin, era cam 11 seara: ce face viceprimarul? E rău de tot. Niciun tratament n-are efect asupra lui. Zic: hai, dă-i un telefon să-l încurajăm. Îl sună Florin, dă telefonul pe speaker și când aude viceprimarul că e cu fratele Puiu în mașină, ăsta zice: Orbu? Da, zice Florin, nepăsător. Și zice: frate Puiu, zice el, în gândul meu, Domnul să te mustre, de cât ești tu, frate, cu mine? Bine, doar aici. Zic: măi, ăsta, frate Puiu, dar până atunci mă bajocărea. Și dintr-o dată: frate Puiu, dar știi ce? Am văzut în vocea lui zdrobire și o mare frică. Zice: nu te rog și pentru mine. Zic: auzi, promit că seara să mă rog pentru tine. Și când am pus seara pe genunchi, după ce am ajuns acasă, am văzut același cap de mână care îl văd de multe ori în vedenii, scria pe cer:
L-am și condamnat. 3 zile mai târziu, pe data de 30 ianuarie, era în Sibiu. La vârsta de 47 de ani. În 6 luni, după vedenie, Dumnezeu m-a judecat. Eu vă întreb, rai sau iad? Nu mă uit. Numai rai nu vede asta. Vede raiul cum vede puiul lumina. Așa o să vă lăsa raiul. Păi dacă scrie că l-am și condamnat, până n-are cum să meargă în rai. Că Domnul pe ăia care îi duce în rai, îi binecuvântează, nu-i condamnează. Niciodată nu are cum un om condamnat să meargă în rai. N-are cum. Eu sunt atât de fericit ca să Domnul pe noi toți ne-a binecuvântat. Nu v-a condamnat. S-a atins de voi, s-a atins de inimile voastre ca să vă întâlniți cu Hristos în ziua aceea. Auziți, la mormântare era plin și nevasta lui doctoriță, nu Redoara, umbla printre pocăiții noștri, unde e fratele Puiu, unde e fratele Puiu, i-a căutat persoana greșit. Trebuia să caute pe unicul, cel de sus, care poate să o salveze și pe ea. Doamne, cercetează, prieteniază în adunare. Să știți că dacă nu ne pocăim niciunul din noi aici, oricare am fi, chiar dacă am făcut legământ cu Domnul, nu ne întâlnim cu Hristos. Doamne, ajută-ne să ne pocăim toți în seara aceasta. Bun, eu am să vă zic câteva lucrări din câmpul de misiune, toate spre slava lui Dumnezeu și poate Domnul și seara asta eliberări și vindecare ce la adunare. Cu fratele Daniel Mere, am fost în Hamburg, la o seară de rugăciune, în timp ce vorbeam despre lucrări de liberare, o femeie demonizată a început să se manifeste în adunare. Pocăiți de noștri, când au văzut-o pe asta, cum face pe acolo și se tăvălește și țipă, și vorbea într-o limbă ciudată, au început să fugă din biserică. Eu am fost șocat când un prezbiter din dreapta mea striga, chema salvarea! Chema salvarea! Eu m-am vinevat foarte tare, zic, bă, ce salvare e asta? Am strigat la Daniel, Daniel jos. În 3 minute Hristos a eliberat-o pe femeia aceea. Doamne, eliberează și seara aceasta. În Hamburg, biserica păstorită de fratele Costel Buga, a ieșit un cuvânt la un copil mic, bulgăraș de aur, mă ating de tine chiar acum. Toată adunarea la foc. Aia a fost anul trecut în ianuarie. În toamnă când ne-am întors, fratele Costel, comitetul și familia copilului ne așteptau. Și mi-au zis așa, frate Buiu, mai ții minte lucrarea la copilul ăla? Zic, da. Avea epilepsie și era bolnav de autism, de 10 luni nu mai face nicio criză de epilepsie și Hristos i-a vindecat autismul. Poate Domnul să vindece și seara aceasta? Fratele Daniel Meren, care ești cu mine, fratele pastor din Dallas, m-a sunat într-o zi să mă rog pentru frate pe nume Petrică Lăpuș, pe bolnav de diabet, 4 insuline pe zi, de la genunchii jos i s-a negrit un picior, nu mai circulat sângele deloc, s-a lovit la piciorul ăsta și a făcut o rană care au curățat-o doctorii de atâtea ori că până la urmă s-a făcut o groapă de băgai pumnul în piciorul lui. A putrezit. Și m-a sunat Daniel, era la spital la fratele Petrică și îmi zice, frate Pui, într-o oră Petrică trebuie să ia o decizie. Trebuie să-i tai piciorul. Iar e cangrenă, nu-i mai circulă sângele de la genunchi jos, are diabet, din cauza diabetului. Trebuie să scrie pe actul ăsta. Da sau nu? Ce să facă? Zic, Daniel, mă rog și spun. Când m-a rugat, Domnul a spus așa. Spune lui Daniel să facă ungerea în numele lui Iisus Hristos și o vindec. Daniel în clipa asta se uita la gaura din picior. Zice, puiuțul, piciorul ăsta n-am cum să se vindece. Zice, putre din caput. Zic, Daniel, astăzi se va vedea cine te ordina pe tine. Că sunt o grămadă de un secretar, mă iertat, nu mă vedeți, nu vedeți așa. E ordinat ăștia pe aici și nu-i ascultă nici familia, apoi Dumnezeu. N-au nicio treabă cu lucrările lui Dumnezeu. Eu cred că omul pus de Dumnezeu îl ascultă Dumnezeu. Amin. Dacă pe omul său trebuie să se vadă lucrările lui de slavă. Amin? Că m-a săturat de cioate care nu au nimic cu Domnul și vor și păstor. E destul să-i ordinez diacon, că deja vor păstor să fie. Își deschid biserici, fac bisericile, nu le mai încap în oraș. Într-o singură sunt 8 biserici pentru Constanța. 8. Doar românești. Doamne,
ai milă de poporul acesta. Amin. Și zic, Daniel, du-te și fă ce ți-a zis Dumnezeu. Și zic, nu uita, Lazar, după 4 zile putre, mort, Hristos l-a înviat. Piciorul ăla, încă mai e ceva viață în el, hai să vezi lucrarea. Și Daniel spunea cu puțină credință, i-a făcut ungerea. 5 zile. Din gaura aceea a ieșit spumă, roz la culoare. În a 5-a zi s-a închis toată rana, s-a schimbat culoarea la piele și s-a vascularizat piciorul și din groapa aceea a început să crească carne. Mare Dumnezeu. Amen. Dar știți că El nu vindecă o boală, El vindecă toate bolile. Din ziua aceea, fratele ăsta nu mai a făcut insulină. 4 pe zi. Hristos i-a vindecat pancreasul. Poate să vindece Domnul diabetul seara aceasta. Amin. Hai să rămânem în casă la Petrică, soția lui, sora Silvia, s-a îmbolnăvit de un cancer, se numesc tumor gigant. Urmăriți-mă un pic. Aici o tumoare cât omul de gâscă. Aici a doua și la cât o tumoare de 4 kg. Numai să o vezi pe femeia asta, când te speriai. Așa. Ea în forma asta venea și la biserică. Ai noștri sănătoși, ce să mai vină la biserică? Dă-le tablete la copii, dă-le și la neveste, dă-le și la bărbați, tablete, telefoane și nu mai pupă adunarea deloc. Nu uitați! Vă spun un secret poftiților care sunt azi în biserică. Este un înger pentru fiecare adunare. Țineți minte lucrul ăsta. Și ăla când vine ziua, mă, Ion, e pe lista de vindecări. Da, e în capul listei. Am intrat în biserica din Crefeld să vină. Unde Ion? Ah, păi la meci. S-a dus. Să vândă mașini astăzi. Nu-i la slujbă. Luați-l din capul listei și pune în capul ăla. Scrie clar în Biblie că în templu Domnul dă ce dă? Binecuvântare. Ați auzit? În templu. Aici Domnul dă binecuvântare. Căutați casa lui Dumnezeu. Nu găsiți casa Domnului ca alții obiceiul, că aici Domnul face miracole și mă rog să le fac în seara aceasta. Socrul Daniel, Cornel Milaș, în numele lui din Reșița, într-o duminică dimineață știm că sora merge luni să opereze din nou, că de câte ori operau, tumorile se făceau și mai mari, a avut o idee, duminică dimineața. Am spus, nu facem nicio slujbă. Timp de 3 ceasuri când stăm aici, o înconjurăm pe Silvia și ne rugăm cu toții ca Dumnezeu să o vindice. Începând din ziua aceea, tumorile au început să se retragă, în câteva zile au dispărut definitiv, fără să fie operate. Are putere să facă Domnul și seara aceasta? Am întindeți mâna peste adunare. Cu fratele Daniel în Spania, copil cu picioarele sucite la spate, în adunare au început să plângă copilul că la genunchii, noaptea la ora 5, copilul avea picioarele perfect drepte, Hristos i-a îndreptat picioarele. Datorită acestui miracol, 22 de familii ortodoxe s-au întors la Hristos. În San Polten, biserică păstorită fratele Emanuel, fetiță oarbă de 12 ani, Hristos i-a dat vederea în adunare. Adevărat că fratele Puiu are 20 de ani și că nu s-a întâmplat lucrul ăsta. Să știți că eu am și obișnuit așa. Dar când m-am rugat pentru un bolnav de felul ăsta, am zis, Doamne, dacă este să alegi între mine și persoana asta, alege pe asta. Și Domnul a ales. Până acum, 4 persoane oarbe, Hristos le-a dat vederea. Eu n-am întâlnit boală pe care Hristos să nu o vindece. Am venit din Sălaș de curând, o femeie pe nume Marinela, plină de cancer din cap până în picioare și cu insulină 4 pe zi, Domnul vindecat de ambele boli. Și de cancer, și de diabet. Doamne, vindecă și seara asta. De când fac misiune, eu n-am întâlnit lucrare pe care Domnul să nu poată să o facă. Poate să o facă și azi aici în adunare? Probabil cei mai mulți știți frumusețea aceea de lucrare, puteți intra pe YouTube, scrieți Caleb Teodorescu sau Ovidiu Teodorescu Mărturie 2011, cred că n-am mai fost de mult pe la voi. Este o mărturie și pe YouTube, copil care a stat jumate de oră pe fundul apei, Iisus Hristos l-a înviat. Bărbatul care a fost păstor cu noi, cred că știu câțiva frați de aici, Gabi Covaci, din Caporal Alexa, din județul Arad, ăsta a avut cuvânt cu 2 luni înainte să se întâmple miracolul ăsta în România, că la întoarcerea ta în America, prin mâinile tale voi învia un copil din morți.
și copilul are astăzi 14 ani, este viu și laudă pe Dumnezeu. Fără să aibă nicio leziune pe creier, după o jumătate de oră, plinându-se pe fundul apei ca peștele. Ăsta e Dumnezeu care face miracole. Vreți să faceți și seara aceasta? Ridicăm picioare. Vom face o rugăciune pentru cauze de boală, dacă aveți ceva